ziua la toată lumea! Am promis că astăzi răspund la întrebări și aici am o serie de întrebări foarte interesante. Le iau pe rând. De fapt, toată perioada asta o să răspund la întrebări. Dar o să introducem și partea teoretică mai explicitată. Având în vedere dualitatea undă-particulă, se poate spune că unda măsurată conține informație, că informația dată de stadiul de particulă, iar acea particulă în mișcare este undă. Cu alte cuvinte, se poate transcede dualitatea și să presupunem că unda și informația sunt două aspecte ale aceluiași lucru, luând ca model dualitatea materiei sau luminii. Realitatea este interesantă. Unda e transportatoare de informații, informația este dusă de undă, dar nu la nivelul măsurabil, la nivelul inefabil, pentru că, așa cum v-am arătat anterior, noi vom avea, vedeți, marea istorie este dată de faptul că, acum răspund la două întrebări în același timp, de faptul că informațiile, așa cum apar, au aceeași mască, dacă te duci de desubt în structura informației, găsești diferențele. Deci, unda purtătoare duce masca. Nu duce altceva decât masca. E extrem de relevant acum să vedem cam cum arată o undă purtătoare. Ea recunoaște și duce ceva, aș putea spune cam de aceeași greutate. Deci dacă avem un pattern care este portabil prin undă, unde aduce pattern-ul, dar cu același pattern există diverse tipuri de informații și aici avem astfel de pattern-uri de împachetări. E foarte, foarte interesant, pe care nu le putem măsura. Noi măsurăm ceea ce are formă. Ceea ce nu are formă ne scapă. Partea inefabilă, care este informația, nu o putem măsura. Uitați-vă aici. De exemplu, cele care au forma asta nu pot fi decelate, care unul, care altul. Forma bate fondul. Pe de altă parte, dacă mă uit aici, forma e aceeași, sunt pachetele la fel, dar fiecare pachet conține altceva. E mare diferență, dar ele, când se prezintă, purtate de undă, arată la fel. Și noi le spunem la fel. Le spunem, de exemplu, cuante de lumină. Le spunem fotoni. Dar, calitativ vorbind, fotonii pot fi foarte diferiți. Deci, un foton obținut din interacția dintr-un proton-antiproton nu e deloc același calitativ cu un proton obținut din reacția electron-antielectron. Ei se manifestă diferit, prin culori diferite, au astfel de manifestări care sunt separate. Bun. Deci asta e jumătate din întrebare. Noi lucrăm cu dualitatea undă-particulă în momentul actual din tradiție istorică. Pentru că și unda și particula au informație. Unda transportă informație, particula structurează informație. Și e foarte interesant, de exemplu, în momentul în care ai o particulă elementară care este într-un atom și este excitată de un foton. Deci vine un foton peste un electron. Electronul face un salt pe un alt nivel, alt orbital al atomului, după care emite exact în același spectru, aceeași lumină, același tip de foton, indiferent de ce foton a primit. Pentru că e vorba de informația internă din electron, care nu poate face altceva decât ce are în portofoliul personal propriu de manifestare. Deci, dacă înăuntrul acelei particule
există un portofoliu de manifestări posibile, va avea un portofoliu de stări de emisie, dacă nu va avea aceeași stare de emisie. Dar asta, starea de emisie, ți spune multe despre cum este alcătuit înăuntru, informațional vorbind, acea particulă. Noi încă mai avem modelele străvechi din secolul XIX și 20, da, suntem în secolul 21. Iar informația capătă din ce în ce mai multă greutate. Bun, unde mai avem o întrebare care se leagă? Operațiile posibile cu elemente semnificative și rol. Teoria fractală algebrei. Pentru a putea înțelege, aplica și crea, modela pe spațiu semantic, e necesară parcurgerea traseului educațional. Definire elemente operabile, semnificative și rol. Operații posibile cu elemente semnificative și rol. Bun. Ne ducem aici. Aici putem vedea operații și nu numai operații, putem vedea mai mult cum arată tabelul respectiv cu generarea printr-o operație care se cheamă concatenare. Astea sunt feedback-urile de bază care îmi generează alte feedback-uri de bază concatenându-se cu cele de pe planul vertical pe care le vom vedea imediat. Deci avem coloana de bază, linia de bază și concatenarea. 2, 2, 4, 2, 2, 4 cu 2, 2, 4, 2, 2, 4 îmi dă 2, 2, 4, așa. Acum, cum se concatenează e o treabă pe care o să o rog pe Maria să vă explice, e simplă. Sau le dau direct, sau cum e, ne ia un pic de timp. Nu e... Da, cu microfon se poate. Dar nu e problemă, avem un material aici scris tot de imediat, algoritm, etapa de finalizare, cumva nu. Ei, tot timpul nu știu unde le pun. Asta este una dintre caracteristicile mele. Am tot ce trebuie, dar nu știu unde le-am plasat. La suport teoretic le-am plasat, sigur că da. Și la introducere în fractale algebrici avem, vedeți cum arată 2, 6, 4, 2, 3, 4, linia de sus, linia de jos. Le pot scrie și așa. Iar operația de concatenare înseamnă pur și simplu așezarea topologică pe mai multe butoane, 1, 2, 3 butoane. Și o căutăm acum și o găsim acum. Concatenare de tip 1 pe 3 noduri comune. Deci, nodurile sunt comune. 3, 6, 5, 3, 6, 5 au linie comună. Și atunci ceea ce se obține e linia de sus și linia de jos care îmi formează un feedback. Concatenare de tip 2, avem 4, 2, 4, 2, avem două butoane comune, iar ceea ce obținem e tot 2, 3, 4, 5, 3, 6, deci linia de sus, linia de jos. Bun? Iar pe un buton se întâmplă aceeași poveste. Concatenarea pe un singur buton. Rezultatul pierde informație, deci îmi pierde bucățile astea de fiecare dată. Acum, să vedem la ce sunt atât de utile și de importante aceste informații, ne întoarcem aici. Vrem să ne uităm un picuț. Ne uităm la prima linie, 2, 2, 4. 2, 2, 4, 2, 2, 4, 2, 2, 4, 2, 2, 4, 2, 2, 4, 2, 2, 4 și mai departe. Se duce pe linie, oricât de departe m-aș duce. Chiar dacă mă duc mai departe, ia să vedem, tot 2, 2, 4 avem, nu?
Dacă mă întorc dincoace, ne uităm la 2-2 de aici. Nu mai am 2-2-4, am 2-2. Nu cumva îl regăsesc pe 2-2 dacă merg mai jos. 2-2-4, 2-2-4, 2-2-4. Foarte interesant. Am 2-2-4, dar pe partea a doua. Deci am 3-2-4, dar 2-2-4 ăsta îmi rămâne. Va să zic că concatenariile îmi păstrează anumite caracteristici. 2-2-4. Bun. Însă nu mai specifică că s-a făcut pe un buton, pe 2 butoane sau pe 3 butoane. Eu regăsesc linia de sus, linia de jos. Însă dacă merg acum mai departe, faptul că a fost pe un buton, pe 2 butoane sau pe 3 butoane îmi creează configurații diferite. Configurații diferite. Asta este un lucru foarte interesant. Sunt operații. Deci, deocamdată avem 3 operații pe care le-am văzut. Concatenarea pe un buton, pe 2 butoane, pe 3 butoane. Ceea ce pentru mine înseamnă, pe spațiul informațional, partea care se duce dintr-un loc într-altul, pentru că nu totul se duce. Un exemplu clar. Noi mâncăm. Eu tocmai am mâncat ultima scovergă, așa înainte de începerea cursului, dar noi nu folosim toată hrana pe care o consumăm. Pentru că, de unde știm asta? Din deșeurile hranei noastre se pot hrăni alte ființe. De exemplu, viermi. Și găsesc substanță nutritivă. Noi nu luăm tot. O parte nu putem lua. Noi păstrăm în organism doar elementele care corespund cu nivelul nostru de nevoie. Ok? E foarte interesant. Asta înseamnă pierdem informație. Cum să nu? Și metabolismul pierde foarte multă substanță, foarte multă informație. Avem un sistem primitiv. Nu știu dacă e primitiv, pentru că universul așa funcționează. Are informații pe care o pierde. Ca și aici. Din punctul meu de vedere, B și F nu-mi dau nimic. Da. Aici întrebarea interesantă e cine suntem noi, că cei care pierdem, pentru că noi suntem tot un conglomerat. Deci, practic, da. nimic teoretic nu se pierde. Nimic nu se pierde. Ceea ce noi nu folosim e folosit în altă parte. Din cauza asta avem această structurare ecosistemică. Iar ideea că totul e conectat cu totul... Totul este conectat cu totul. Absolut. Absolut, dar acum vedem legile. Legile sunt foarte interesante din punctul ăsta de vedere și nu trebuie foarte multe operații ca să înțelegi cum merge viața, cum merge ecosistemul, cum funcționăm noi. Ok. Bun. Ajungem și la EMI, dar mai târziu. Ok? La exemple. Ok. Operații posibile. Intuiție cumulativă în urma operării. Nu e intuiție, aici este foarte limpede totul, numai că este altă matematică. Nu e o matematică cu operațiile aditive de la care pleacă restul. Noi nu adunăm, concatenăm. Și nu avem o logică binară, ci avem o logică hexavalentă. Ok. Există un manual dicționar, am vrea noi să fie un manual dicționar, spațiul semantic este uriaș. Deci, ca să luăm toate semantemele, 2 la puterea 40, nu, 10 la puterea 40, este mai mult decât putem noi duce. E mai mult decât numărul atomilor de univers, cu atât mai mult decât numărul secundelor vieții noastre, presupunând că am descifrat pe secundă un semantem de ăsta ca să avem un dicționar. Dar există potențial algoritmi care să ducă informațional descifrarea, tot cu ajutorul operațiilor, așa cum vedem aici. Și aici am un tip de concatenare între A și D. Tipurile de concatenare nu sunt simple, pentru că nici astea nu sunt simple, toate sunt complexe aici. Am tipul de concatenare între A J și A J sau altele, nu?
ANJ și BMDK. Și ăsta de aici obțin altceva. Concatenările sunt foarte variate în funcție de nivelul de complexitate al structurilor. Ok. Acum, mergem la nivel de fractoloni, unde avem o treabă extraordinară, pentru că e un salt conceptual aici. Nu, plec de aici, mă duc la cel mai simplu. Saltul conceptual spune așa. Am ajuns la spațiul coerent al informațiilor, care e pe nivele. Pe nivel de granulație. Și dacă intru în oricare dintre aplicațiile de aici, descoper că avem o semantică. Semantica asta ne pune într-o situație deosebită, pentru că am medicina de mediu și însănătoșirea și revigorarea mediului îmi generează inginerie de mediu. Foarte tare. Oricare două generează pe a treia, dacă stăm și ne gândim, am dat de ceva care se autociclează. Dar ce am făcut cu concatenarea? Mai joc eu bine pe tabelul concatenării? Am cu tot o altă istorie. Am trecut la un nivel mult mai înalt, mult mai înalt. Ok? Și la nivelul ăsta mult mai înalt, eu lucrez cu conglomerate de informație în care bucățelele alea mici nu se mai acumulează prin concatenare, ele deja există. Și această existență e complexă. Ingineria de mediu, dacă e să o facem din bucățele, diferența dintre acest nivel și acest nivel este imensă. Eu pot discuta, să spun, despre inginerie de mediu dacă iau foarte multe lucruri concatenate care îmi descriu bucată cu bucată ce înțeleg până asta. Știu și eu, poate fi vorba de un vector de ăsta informațional imens care să-mi spună ce înseamnă medicina de mediu. Avem foarte multe detalii. Foarte multe detalii. Vă dau un exemplu. Totdeauna un exemplu face mai mult decât orice. Noua lege de educație la care lucrez acum și mă uit la schema aceasta care mi-arată mecanismele legislative ale Finlandei, pe care le vedem. Deci, educația publică se duce în Centrul Național de Cercetare și Dezvoltare a Binelui Public și Sănătății, care trece prin binele copilului, se întoarce din nou. Bun. Dar eu am aici un conglomerat. De la evaluările externe, naționale și pe subiecte specifice, se duce la educația publică, apoi la organizații sau fundații înregistrate ca furnizori de educație. Astea au voie, sunt controlate de educație publică, sunt controlate de minister. Dacă nu fac treabă bună, li se ia licența. Dar astea sunt mecanisme. Însă, mecanismul e mare. E mare. Bun. Dar, de fapt, este un punct într-o abordare de genul acesta. Pot spune aici mecanismele legii educației finlandeze? Da. Dar nu le explicitez. Explicitarea ar însemna să scriu un cod sursă, cum ar veni, și asta mă duce departe. Am tot soiul de vectori care se leagă, se corelează într-un fel sau altfel, formând un conglomerate. Deci, și când informaticienii lucrează, una e când lucrezi pe
linie de program cu linie de program și îți pui bucățică cu bucățică să faci mozaicul, alta e când lucrezi cu module pe care le asamblezi. Dar până la urmă tot informatică face. Corect? Informaticienii. Bun. Asta este istoria. Momentul în care am ajuns aici, eu am module. Aici am module. Din coace avem cod sursă. Modulele mele sunt făcute după anumite reguli care să dea sustenabilitate. Și educația finlandeză realmente este sustenabilă, a dovedit-o. A fost foarte sustenabilă până când au venit valurile de emigranți, care sunt numeroși în momentul actual. E mai puțin sustenabilă, dar e tot prima din Europa, celelalte sunt și mai puțin sustenabile. Bun. Având și niște scheme foarte tare aici, care îmi creează programe interne. Programe interne. Care înseamnă defalcarea pe bucățele acestor noduri. Ce face aia, cum face aia la altă, cu ce se ocupă. Ok, lăsăm și legea finlandeză deoparte și mergem în continuare. Nivelul de fractalizare. Asta este ceva extraordinar de interesant, pentru că nivelul de fractalizare pentru noi înseamnă nivelul de analiză și de granulație analizei. Și pe ăsta îl regăsesc și la structurile macro și la structurile pico și la generarea marilor module, dar și la generarea informației de bază. Cum arată? Păi arată în felul următor. Ok. De fapt, eu vă răspund la întrebări, dar vă dau ce vreau eu să vă dau de la bun început. Cred că este vizibil. Așa că împușcăm două iepuri. Nu este o iterație simplă, este o iterație complexă. E chiar foarte complexă ca iterație. Pentru că dacă aici, de pildă, avem un hexagon de o anumită mărime pe iterația 1 și cu anumite sensuri, și aici am nivelul 1, nivelul 2, sunt pe mărimea asta, dincoace am altă mărime. Deci, dacă stau să mă gândesc un picuț, în clipa în care mama, tata și copilul, mama este leadership crisis, tata este credibility crisis, iar copilul ce te alegi cu el? Political credibility crisis. Mama, tata și copilul. Leadership crisis, social control crisis, copilul este profession depreciation crisis. Deci, de fiecare dată apare interacția. Interacția, să spunem că este produsul târziu al concatenărilor. Pentru că ce ai semănat și ce ai cules. Normal că dacă încrucișezi un leu cu un tigru, îți apare ligru. Ligru chiar există. Sunt câteva zeci de exemplare, dar nu sunt viabile. Sunt uriașe, arată cam cum era Macairodus pe vremuri. Doar că nu se pot înmulți. Nu este capabil de înmulțire. Bun. De fiecare dată, relația mamă-tată-copil se găsește pe oricare triunghi. Oricare triunghi. Și aici este interesant că dacă aici e mama, aici e tata, nu numai ăsta e copilul, este și ăsta copilul, este și ăsta copilul.
Este o asemănare între analiza multifactorială adult, părinte și copil? Ceea ce spuneți? Este o asemănare în sensul următor. În sensul că, haideți să ne uităm un pic, relația mama cu doi copii. Tatăl s-a pierdut undeva, ceea ce se întâmplă frecvent. Bun. Deci de la mamă a ajuns și copilul 1, a ajuns și copilul 2. Corect? Sensurile nu sunt invers, adică aceea să fie mama. Da. Dar dacă aici este copilul 1 cel mare o influențează pe mamă și influențează și copilul 2 care primește și de la mamă palme la fund, că nu-i cu minte. Dar pentru asta trebuie să urmărim care e dominanta. Dominanta pleacă din locul în care pleacă săgețile. Ne întoarcem aici. Dominanta aici este Bordul Național de Educație. El e cel care trimite inputuri și către Ministerul Educației, care se ocupă de educația publică, și către Consiliul de Evaluare. El e cel care dă reglementările care trebuie făcute. Dar ele trebuie să treacă prin niște etape ca să ajungă la destinație. Iar aici, Consiliul de Evaluare, care e pus să evalueze, ajunge, după ce trece prin consorțiul de sprijin și dreptul la un mediu de activități nepericulos și benefic școlii, de la Consiliul de Evaluare, asta vede întâi Consiliul de Evaluare, trimite la educația publică, trimite cu specificații pe sistemul de pilotare și pe evaluările externe. Și educația asta publică zice, stai domne, că ăsta n-a fost bun. La evaluările externe a ieșit prost și n-a pilotat programele nici pentru ea, nici pentru ea, nici pentru ea, nici pentru alții. Deci îi luăm licența. Ok? Bun. E interesant, pentru că odată intrat pe spațiu coerent al informațiilor, avem, va să zică, o gașcă a copiilor și o gașcă a diferiților părinți care au generat acei copii. Uneori nu este foarte sigur cine e generatorul copilului respectiv, pentru că influențele sunt de la mamă, tată sau de la alt copil. Ok? Deci, câteodată copilul dictează. Avem, domnul Goie, avem toate variantele cu putință. De exemplu, copilul dictează aici, dar acolo dictează și prin intermediul. Deci, cum spunea Stalin, dacă nu poți, te ajutăm, dacă nu vrei, dacă nu știi, te învățăm, dacă nu vrei, te obligăm. Și atunci avem revoluție și instabilitate socială, dar tot aici ajungi, tot la regim autocratic. Vedeți, astea sunt, trebuie urmărite circuitele ca să ai o imagine mai clară. Când și cine generează. Dacă mergem pe nivelul 3, pe nivelul 3, lucrurile sunt mult mai fine, pentru că copiii au devenit părinți. Copiii nu mai știu de unde au plecat. Ăștia erau bunici. Bunicii aveau alte probleme. Dar ei au generat proprii lor copii. Și ei sunt într-o generație schimbătoare, pentru că dacă înainte copiii mergeau pe metabolism, copiii copiilor lor merg din nou pe sustenabilitate. Deci am aici direcțiile care îmi spun 1, 2, 3, 4, 1, 2.
și corespunde și cu ce se întâmplă real. Noi avem, de exemplu, 4 cicluri istorice. Avem ciclul de oameni harnici și strângători, muncitori și strângători, care construiesc, care merg pe sustenabilitate. După care vine următoarea etapă, care sunt hedoniștii. Deci copiii mănâncă banii părinților, strânși cu grijă și risipesc averea. Ok, după care, la nivelul următor de granulație, în cazul nostru pe nivelul 5, pe nivelul 5 se întâmplă aceeași istorie. Au risipit averea, vine și etapa următoare, în care am alți copii care se așează însă pe o formulă aici, pe care nu mai generez cu sensuri, dar care formula de aici, cu sensul ei, cu tot, este sustenabilă. Și cu ce încep? E generație de războinici. Și războiul, firește să fie sustenabil până când își consumă absolut toate valențele. După care vine încă o etapă cu granulație și mai fină și care nu mai este sustenabilă, metabolică. Deci la nivelul 5, colaborativ, el este sustenabil, colaborarea e sustenabilă. La nivelul 6 este sustenabilă. La nivelele 7 și 8 e metabolică. 7 face estimarea consecințelor, iar 8 caută inovarea. Deci trec, de exemplu, la resurse secundare și regenerabile. Ok? Nu mai intră pe inovare. Ei nu se mai pot susține. Și atunci trebuie să metabolizeze ca în mediu. Discutam un pic mai devreme despre ce se întâmplă cu materiile obținute după metabolismul nostru, pe care le eliminăm în mediu și care constituie hrana altora. Viermii se hrănesc din fecale, din larve de muscă, de exemplu, din materiale putrescente, cadavre, și transformă în pământ fertil. Deci am un ciclu care metabolizează ce s-a aruncat, pentru că în următoarea etapă și mai jos va merge din nou pe sustenabil. Deci avem echilibrul ăsta de balans, dezechilibru, care este foarte important de înțeles, pentru că așa funcționează după același principiu și evoluția. Evoluția, o specie nu evoluează decât când este în criză. Dacă n-are niciun motiv să evolueze, stă pe loc. Dovadă avem toate aceste relicve vii care mai trăiesc încă în zonele stabile, în oceane, de pildă. Latimeria și alumne, care se mai găsește până în Indonezia, colo-colo, a avut un mediu neschimbat dintotdeauna. Deci ea n-a avut variații de mediu. A putut fi glaciațiune la adâncimea de apă la care trăiește Latimeria și alumne, mediul era stabil. Pe de altă parte, noi acum avem mediu instabil și a fost uraganul El Niño, care a omorât cam în toată lumea uraganul. Fenomenul El Niño, datorat încălzirii globale, a crescut temperatura oceanului cu 2 grade și au murit coralii. Au murit coralii, acum coralii sunt foarte puțini la suprafață, în recifuri, dar au apărut coralii la Polul Nord, sub calota glaciară, sau la adâncime de 500 de metri, unde n-au pic de lumină, hrănindu-se nu din algele care sub imperiul luminii creau hrana prin fotosinteză, ci din detritusul oceanic care curge de sus. A apărut o evoluție, iar ei sunt acum sustenabili acolo. Probabil că ăștia vor putea să dea o generație de coral care să repopuleze și suprafața, dar rezistentă la căldură, la încălzirea globală. Deci asta, ca să avem și cum e cu partea de ecologie informației, asta se leagă total de ecologie. Fenomenele astea de creștere, descreștere, de dezechilibru și reechilibrare,
Ok. Bun. Și acum înțelegem care e rolul fiecărui nivel de granulație, mai ales dacă înțelegem și faptul că jocul dintre metabolic și sustenabil este un joc complex care ne generează foarte multe. De exemplu, aici ne generează un lucru foarte interesant. Ok. Ne generează niște structuri pentagonale ciclice, care aceste structuri pentagonale ciclice îmi formează un mediu de analiză a informației care vine, bun, și care îmi poate schimba nodurile la nivelul conținuturilor, datorită circuitelor care au niște trasee care pot varia rămânând în același mediu. Deci, asta îmi permite să înțeleg decizia genetică. Și faptul că noi ne putem adapta la diverse situații. Nu foarte de mult, bine, voi sunteți tineri, noi mai puțin tăiau cu domnul Dop, dar domnul Dop își aduce aminte când la noi în România, în Dobrogea, s-au descoperit niște peșteri subterane, care acum nu sunt închise, în care nu exista pic de oxigen, însă trăiau pic de lumină, pic de oxigen, nu erau condiții de viață, însă erau o grămadă de specii de viețuitoare care trăiau pe degradarea sărurilor materialului din pereții peșterii. Acum, iarăși, relativ recent, s-a descoperit la conurile vulcanice subterane, la 5.000 de metri adâncime, în jurul acelor conuri există foarte multă viață, toate ființele alea, inclusiv planctonice, se hrănesc din nutrienții pe care îi scot vulcanii la suprafață și au grijă să stea la o distanță, unde au nutrienți, dar nu-i fierbe apa aia, că la 300 de grade fierbe dacă te apropii prea mult. Și sunt o grămadă de specii care s-au adaptat. Dar adaptările astea înseamnă circuite de acest fel, care pot fi multiple, dar care au un contact cu exteriorul foarte redus. Doar aici. Pe aici intră informația, pe aici iese informația. Însă viața lor se petrece aici, în această zonă, acest pentagon. Deci, lucrurile sunt complexe, nu sunt simple. Iar la nivel de relație, uitați-vă, aici sunt alte astfel de circuite metabolice, nu merge așa, merge așa. Sau pot trece dincoace. Am portofoliu de soluții. Asta înseamnă mutațiile. Trec de la una la alta. Pe mutații. Iar toate săgețile astea... Cum? În domeniul metabolic sau în domeniul dezvoltării durabile? Care anume? Faza sau condițiile propice schimbării. Sunt la trecerea de la sustenabil către metabolic, sigur. Atunci provocând schimbarea. Pe sustenabil toate merg liniștite și la fel dar te plictisești acolo pentru că nu ai decât niște circuite. Pe metabolic, când te-ai dus, devine totul vulcanic. Și acolo, pe metabolic, începi să ai nevoie de automate laticiale care să schimbă sensurile, să-ți găsești un echilibru prin experiment. Că este experimentul genetic, că este experimentul social, că este experimentul cosmic, regulile sunt aceleași. Ok. Eu mai am aici o grămadă de întrebări. No. Atunci continui cu întrebările. Ce interpretare fenomenologică și rol are bucla de feedback? Acum, asta nu mai trebuie
foarte mult explicată, pentru că bucla de feedback este baza ciberneticii. Numai că, vedeți bine, bucla de feedback poate fi scurtă sau lungă. Bun? Dar haideți plecăm de la Ilia Prigogin. Pentru că Ilia Prigogin, care a scos teoria sistemelor disipative, a venit și cu ideea că orice buclă de feedback trebuie să aibă cel puțin 3 noduri. Deci astea înseamnă 3 noduri. Avem la oricare din ele aceeași poveste, care înseamnă așa, o sursă, sursa care dă informație, energie, dă ceva, de unde pleacă niște săgeți. Sursă, un senzor care îmi poate aprecia cum merge informația aia vis-a-vis de mediul prin care se plimbă. E dorită, nu-i dorită, are efect, nu are efect, și un decident, care decident pasează totdeauna, că așa face decidentul totdeauna, așa, pasează în altă parte și direcționează fluxul de informații. Deci am sursă, senzor, decident. Sursă, senzor, decident ăsta, cu încă un sursă, senzor, decident, începe să-mi dea fractalizarea, care se duce mai departe, iar fractalizarea asta de sursă, senzor, decident, imbricată între ele, îmi creează același tip de structură care e sustenabilă. Și asta e sustenabilă și fiecare dintre acestea sunt sustenabile. Deci asta este fractalizarea, mă duce la posibilitatea imbricării. Dar noi avem asta, știm asta, pentru că am avut copii, avem copii și femeile care au fost gravide știu foarte bine cât le influența copilul propriu când erau în burta lor. Nu mai dormeau, nu mai mâncau, erau destul de complicate lucrurile, pentru că interacția crea nodurile metabolice aici. Ok? Fiecare avea sursă, senzor, decidentul propriu, dar interacția dintre astea îmi crea o chestie metabolică. Din cauza asta, mama făcea totdeauna eforturi să satisfacă copilul chiar când era în burta mamei. Dacă vrea copilul pras cu măsline, se dădea peste cap să aducă pras cu măsline. Nu conta. Copilul avea nevoie de un oligoelement acolo, care era necesar în construcția propriului corp în timpul organogenezei. Femeia era clar la ordine. Copilul era navigatorul cosmic, mama era nava. Asta este partea cu interacțiile. Ok. Iar buclele de feedback, la fiecare din astea avem un tip de feedback. De exemplu, aici este un circuit. Bun, dincoace este o diagramă comutativă. Săgețile vin aici. Aici acumulează. Dincoace pasează. Noi, în organismul propriu, avem zone în care acumulăm și zone în care dăm mai departe. Totul, nu păstrăm nimic. De exemplu, sângele este tot timpul pasat. În 24 de ore, prin corpul nostru, trec aproximativ 300 de litri de sânge. Noi avem 3 litri de sânge. Dar 300 de litri reușesc să fie procesați și purtați datorită unor circuite, unor cicluri. El trece de multe ori în același punct și cu o anumită viteză. La fel apa. La fel altele. Ok. Deci procesăm 300 de litri de apă. E colosal, pentru că noi nu facem 300 de litri de urină. E procesată, recuperată, trimisă înapoi, etc. Deci astea au altă funcționalitate. Pe de altă parte, acumulăm. Aici, de pildă, acumulăm. Acumulăm informații, de exemplu. Și avem structuri acumulative. Acumulăm grăsime, acumulăm o grămadă de chestii, acumulăm experiență, creștere, etc. Nu putem face decât dacă acumulăm ceva.
Ok. Traseul automotivant, dacă este un feedback pozitiv, corelarea nature-nurture. Da, nature-nurture. Avem nature și avem nurture. Le avem pe toate. Ok. Nu e constructală. Partea constructală vine mult mai târziu. Deci constructalul lui Bejan este foarte util, dar pe un alt nivel de agregare. Deci ai la constructalul, la teoria constructală, ai piese de Lego, din care poți făuri jucării sau alte chestii. Și corpul nostru are piese de Lego, altfel n-am putea avea nicio culoare, n-am putea face transfuzii de sânge, n-am putea avea înlocuiri de organe, transplanturi. Ei dintr-o parte se pot spune într-altă parte pentru că ele corespund și se pot readapta. Dar nu toate se pot readapta. E foarte complexă toată istoria. Iar constructalul nu înseamnă în cazul ăsta doar formă, înseamnă funcționalitate. De exemplu, dacă iei plasma din sânge, iei sânge din mână și scoți numai plasma din sângele ăla și îl injectezi în picior. Poți avea un fenomen inflamatoriu, pentru că piciorul nu recunoaște plasma din mână pe același organism, pentru că n-au trecut în același circuit. Nu transmit aceeași informație. Trecând, schimbă informația. Prin ce? Și prin nodurile prin care trec se schimbă informația. Fiecare nod își ia ce are nevoie. Ok. Pe un hexagon există o singură buclă de feedback pozitiv din cele posibile. Cea cu diagonale avea și a face. Asta cu bucle de feedback sunt alte istorie. Se referă în primul și în primul rând la... E cineva care a făcut cu mine curs și știe. Așa. Buclele de feedback de aici sunt astea albastre pe care le avem. Sunt de feedback general. Bucle de feedback general care se referă la modul. Modulul nostru are un sistem de feedback intern în care trece informația dintr-un loc într-altul. Pentru că la nivele superioare, feedback-ul meu nu mai este continuu. De pildă, la nivelul 7, feedback-ul nostru arată foarte ciudat, pentru că pleacă două ramuri din același punct și ele se regăsesc în alt punct. Asta e pe metabolic. Deci o ramură e cea roșie, a doua ramură e cea galbenă, dar fiind vorba de metabolism, are alt tip de funcționalitate. Feedback-ul pe fenomenul sustenabil, da? Leagă între ele diversele formațiuni care sunt conectate prin noduri. Feedback-ul pe... Aici nu mai avem. Ăsta nu mai... Ba da, ăsta mai e conectat, dar nu mai e sustenabil. Astea sunt metabolice. Iar feedback-urile de aici nu mai permit să treacă de la unele la altele, cum sunt astea mari, care merg pe rețea peste tot și dau o informație care se duce în continuare, cam cum e sistemul nervos. În sistemul nervos, informația trece fără să modifice pe axoni. Cum a plecat, așa ajunge. În sistemul glandular se modifică. Da. Ok. Cum diferențiezi o buclă de feedback organică și una care nu este organică? Aici m-a prins. Pentru că noi folosim un cuvânt care este definit în cibernetică într-un anumit fel și noi îl folosim extins. Ok? Feedback-ul în cibernetică e un circuit, pleacă de undeva, face nu știu ce și se întoarce în locul de plecare. Pe când aici are o structură mult mai complexă. Dar
În cibernetică este local, dincoace, prin fractalizări, obțin alte tipuri de structuri care joacă rol de feedback, dar care sunt locale, nu se duc la nesfârșit, cum puteți vedea și aici. Numai că locale sau nelocale, ele se aliniază într-un anumit fel, după cum vedem, și reușesc să se acomodeze unele cu celelalte, toate aceste tipuri, dar nu direct, ci indirect, păstrând o coerență. Din cauza asta, noi avem bioritmuri, care nu sunt numai biologice, sunt și ecologice, sunt și sociale. Adică avem bioritmuri sociale, sigur că da. De pildă, bioritmurile economice, ciclurile Kirchin, Kondratiev și Juglar. Și alte cicluri, că sunt o grămadă. Astea cele mai cunoscute. Care este semnificația interpretarea fenomenologică a spinului și cum îl includem în cadrul mai multor nivele de complexitate? Da, numai că da, așa este. E generator de viață, mișcare și a reținut că este reținut rezultatul compunerii automorfismului drepte proiective, forma de operare. E corect afirmația, numai că noi vedem spinul la anumite nivele de complexitate. Noi vedem acolo unde apare teorema de izomorfism structural. Dacă eu am izomorfism structural la nivelul automorfismelor drepte proiective, cu izomorfismul structural la nivelul rotației planetelor în jurul stelelor și rotația stelelor în jurul axei, sau în cadrul unor mișcări rotative la nivel galactic, ok? Putem vedea că fenomenele sunt similare din punct de vedere structural și din nou găsesc spin. Eu găsesc spin la nivel de particule, iarăși. Ca să faci o bună apreciere în direcția asta, e nevoie de foarte multă matematică, dar pot să vă spun că, de exemplu, pentru teoria stringurilor, se lucrează cu niște ecuații care se cheamă ecuații Calabi-Yau. Și din punctul de vedere al ecuațiilor Calabi-Yau, diferența dintre o gaură neagră, care are un spin extraordinar, și o particulă, e dată de un parametru pe aceeași ecuație. Dacă la gaură neagră este lambda, la particula elementară este 1 pe lambda. E foarte interesant pentru că, de fapt, îmi arată aceeași problema. Ne uităm la ceas. V-am obosit? Nu. Bine. Atunci e foarte bine, pentru că mai am numai o pagină. Operarea pe un spațiu clar definit. Da. Da. Asta cu câmpul de torsiune e clar și noi suntem suciți. Numai că la noi spinul nu este că nu ne rotim în jurul axei. La noi suceala e undeva pe niște circuite la nivele mai joase. Dar tot ce este dinamică, inclusiv dacă ar fi vorba să facem anatomia gândului, care e dinamic, eu acolo găsesc spin. Dar dacă eu stau pe un scaun și ascult o conferință, nu-mi sare în ochi spinul. Da? Însă, dacă mă duc la nivelul celulei, voi descoperi acolo cicluri de metabolism celular, care ciclează, au spin. Deci acolo se întâmplă niște reacții ciclice. Noi putem vorbi de câmp de torsiune și la nivelul metabolismului celular, dar este un pic cam impropriu. Pentru că e alt mediu de lucru și preferăm să avem un limbaj specific mediului de lucru. De același fenomen, de fapt. Am o pagină. Este posibilă modelarea teoriei terțului inclus a lui Ștefan Lupașcu, F4 F5 fiind caracterizate al terțului. E forțat.
Pentru că Ștefan Lupașcu, la fel ca și alții, au venit cu terțul inclus, pe o logică ternară. Am, da, nu și poate. În momentul actual avem logică quaternară, care este logica din quantum computing. Eu lucrez cu o logică hexavalentă. N-aș putea să fac o egalizare între logici, oricum aș lua-o, pentru că nu se adresează acelorași fenomene. Și asta este foarte interesant de înțeles, pentru că natura Universului este fractală, dar e de o fractalitate incomensurabilă. Orice instrument am lua de gândire, dacă tai o felie din acest univers, eu voi găsi în tăietura respectivă ceva care este complet consistent. Și atunci pot să judec universul și sub terțul exclus și sub terțul inclus și sub multe alte forme, că ce găsesc e teorie consistentă. Noi avem treaba asta în matematică cu axioma lui Euclid. Deci matematica cu axioma lui Euclid e consistentă, fără axioma lui Euclid e consistentă, cu orice fel de negare a axiomei lui Euclid e consistentă. Dacă spui că printr-un punct pot trece 2 paralele la o dreaptă sau 5 paralele sau 1000 de paralele la dreapta respectivă, tu vei găsi o formă de geometrie riemanniană, care e consistentă. Ok. Deci nu putem lucra cu aceeași logică și cu același instrument de gândire ca să înțelegem tot. Însă înțelegem felia pe care am tăiat. Fiecare instrument are abilitatea de a lucra pe o anumită felie. Bun. Și întrebarea era cu spinul, F2 e 1 minus X, cum? Sursa mediu intern. Putem să luăm și asta. Deci dacă iau sursa mediu intern, senzor, de ce mediu intern, mediu extern, poate fi un instrument prin care putem tăia și descoperim realitatea prin prisma acestui instrument și care ne dă o teorie consistentă și o înțelegere consistentă. Cred că e vremea să vă dau o pauză. Ok. Acum, dacă aveți întrebări, e vremea să le puneți, pentru că Grigorina a venit cu un material foarte interesant pe niște discuții pe care le avem noi împreună asupra generării de neuroni în creier. Și ar fi interesant de luat materialul în sine pentru a înțelege o aplicație. Grigorina, te-aș ruga să vii lângă mine cu scaun cu tot. Vedeți voi teoria ca teoria, dar practica te omoară, nu? Așa, când intrăm în practică, trebuie să înțelegem foarte multe lucruri interesante și se poate mări de aici. Da, când imediat să deschid, să fie toate deschise. E mai simplu așa. Neurogeneza hipotalamică. Da. Oscilații de teta. Chemoterapia disruptivă. Foarte interesant. Deci toate astea sunt absolut senzaționale și te rog acum să începi. Deci, ideea din spate e legată de faptul că la nivel cerebral are loc proces de neurogeneză. Acest proces înainte s-a crezut că nu există și mult timp a fost negat. Deși până în 1960 au fost cercetători care au spus lucrul acesta, a fost negat destul de mult timp și abia cam după 30 de ani a fost luat în considerare, iar acum chiar este stabilit că lucrul acesta se întâmplă. Cam de prin 90 au început să apară rezultate semnificative în direcția asta, dar și aici este un lucru interesant. Ok.
S-a scanat, putem să oprim așa. Perfect. De ce este interesant? Când, până anii 2000, m-am întâlnit cu frații de Bono, cei cu pălările gânditoare, ei mi-au spus o chestie pe care am reținut-o, că le-a luat 30 de ani până când piața a absorbit pălăriile gânditoare, analiza tranzacțională și, mă rog, ce au făcut ei, teoriile pe care le-au avut și care acum sunt aplicate peste tot. Timp de 30 de ani n-au luat în seamă. Era un ciclu lent. De ce era ciclu lent? Pentru că era stabil. De ce? Pentru că aveam un orizont de predicție. În ce se aflau? Era un sustenabil sau metabolic? Sustenabil. Acum vine o ziaristă sau o reporteriță la mine și mi-a un interviu. Eu dau interviul. După o săptămână îmi apare pe e-mail-uri. Deci viteza de procesare a informației și foamea de informații este uriașă. De ce motiv? Din cauza dezechilibrului. Și înțelegem și de ce ideea că nu se formează neuroni noi în creier era inacceptabilă acum 30 de ani și acum este nu numai admisă, este și cercetată cu foarte mare atenție, pentru că noi ne aflăm în perioada metabolică, metabolizăm informația la greu. Informația se dublează la 4 minute la nivel mondial. Așa, te rog. Și peste toate acestea, desigur că s-a suprapus progresul tehnologic și au avut metodele specifice genetice și de imunohistochimie de a determina marcări specifici pentru celulele stem de la nivel neuronal. Cu ceea ce voiam să încep este faptul că două arii au fost considerate până la momentul actual ca fiind responsabile de neurogeneză. Zona hipocampului, care face parte din sistemul limbic, responsabil pentru partea de emoționalitate, și încă o zonă de la nivelul ventriculilor laterali. Haideți să punem că avem internet să le vizualizăm, că totdeauna este mai bine. Să le vizualizăm. Așa. Și pune, te rog, ce ai nevoie acolo ca să vedem. Ok. Deci... Imagini. Ok. Hai să punem pe ăsta. Care vrei. Să zicem așa. Zona hipocampului, care este o zonă undeva în profunzime, spre profunzimea lobilor temporali. El este responsabil în primul rând cu învățarea, memoria de lungă durată și de scurtă durată, dar și de orientarea mai mult spațială. Opriți. Legat... Aș vrea să vedem mai multe, că e important să vedem și cum arată pe sistemul limbic. Da, și asta. Pentru că e complexă toată istoria. Hipocampul are 3 zone. Are parahipocampul, care conține memoria genetică, are hipocampul, care conține memoria socială, și girul subințat, care conține memoria personală. Deci, fiecare dintre astea generează neuroni sau anumite părți. Girul subințat. Girul subințat, care e cu memoria personală, generează noi neuroni, pentru că celelalte zone sunt mai puțin afectate. Deci, noi avem o inerție și la nivel social, avem meme culturale care se tot duc peste generații, dar memoria personală este extrem de activă. Și fiind extrem de activă, este și foarte, foarte utilizată. Că acolo unde este ceva foarte tare utilizat, se generează neuroni ca să completeze rețeaua neuronală care nu face față. Da, de fapt, interesant este faptul că acești neuroni se generează în continuu, chiar dacă noi nu facem efortul de a genera, ei se generează, însă nu supraviețuiesc. Au făcut studii, cele mai multe studii s-au făcut pe animale și au observat faptul că, de fapt,
un task pe care îl îndeplinesc animalele respective, care are o anumită intensitate și complexitate, duce la supraviețuirea neuronilor. Și există un timp de creștere și o fază critică în care acei neuroni sunt recrutați și se dezvoltă în continuare. Dar să vedem de ce. Pentru că girusul dințat, prin indusium griseus, este în contact cu girusul cingulat, care generează și reglează emoțiile. Da. Vă zic că noi, dacă trăim într-o perioadă cu emoționalitate foarte diversă, de la stres la relaxare, automat facem față numai prin acte reflexe de scurtă durată pe care le formează girusul dințat. Ok, mergi mai departe, te duci la articol. Da. E acumulare experiențială. Acumulare experiențială, exact. Exact. Și ideea a fost faptul că se fac corelații foarte evidente între starea hipocampului și starea cortexului prefrontal și starea de emoționalitate, anxietate sau stres. Ei, în mod sigur, se generează și sunt recrutați la un anumit nivel fiziologic de anxietate, însă când acesta devine cronic și patologic, se întâmplă, de fapt, reversul, în sensul în care are loc o degenerare a numărului de neuroni și... O clipă. Da, funcționalitatea. Funcționalitatea. Vedeți, aici este foarte interesant, pentru că girusul dințat este foarte legat de luptă și fugi, de amigdală, care este foarte tare legat de bulbi olfactivi și care sunt legat de prefrontal. Deci, practic, noi trăind cu un miros prost, suntem tot timpul cu un prefrontal în stres, care trebuie neapărat să genereze o oarecare înțelegere asupra lumii, fără să aibă și conexiunea senzitivă bine reglată. Atunci noi presupunem foarte multe. Și avem o stare de stres fundamentală dată de lipsa mirosului, sau, mă rog, puținătatea mirosului. Așa, te rog. Aceste lucruri sunt, de fapt, confirmate și de prezența bolii numită Alzheimer. În boala Alzheimer are loc o degenerare a hipocampusului și, de fapt, persoanele care au Alzheimer uită și nu se mai orientează spațial. Nu numai. Sunt persoanele care au, de asemenea, tumori parietale, care ajung la un moment dat să preseze peste tuberculi și în clipa aia nu mai nimeresc casa ei. Uită unde locuiesc, dar gândesc corect. Deci logica nu le pierde, dar pierde simțul de orientare. E un joc foarte interesant. Boala Alzheimer este provocată de noi n-am discutat înainte. Nici l-am putut deschide ce mi-a trimis ea, pentru că Grigore mi-a trimis, m-a ajutat Florian să deschid. Boala Alzheimer este provocată de niște mutații genetice pe cromozomii 16 și 18, unde există mai multe adenini unul după altul decât ar trebui. Trebuie 6 adenini și poți găsi și 50 adenini unul după altul, ceea ce provoacă o sinteză de aminoacizi greșită. Dar, iarăși extraordinar de interesant, este faptul că, dacă mă întorc aici, constat ceva foarte interesant. Faptul că trunchiul cerebral, care este aproape de parahipocamp, are zone aproape de contact când te uiți în apropiere, în adâncime, are zone care lucrează până la nivel genetic. Deci dacă primește niște informații anume, poate provoca mutații genetice. Ei bine, posibil ca Alzheimerul se poate să nu fie neapărat de fiecare dată genetic, pentru că s-au descoperit și oameni care au cromozomii 16-18 afectați și n-au Alzheimer. Dar nu se exprimă. Exact, nu se exprimă, dar în momentul în care te încarci cu o memorie negativă, se exprimă. Studiile sunt foarte diverse și nu numai pe neuroștiințe, și pe biologie celulară și pe foarte multe genetică.
Ok. Interesant e că la nivelul trunchiului cerebral există niște nuclei care sunt generatori de unde teta și care intră în sincronizare la fel cu undele teta care sunt generate la nivelul hipocampusului. Hipocampusul se știe că este unul dintre sediile principale de generare a undelor teta și, de fapt, undele teta sunt cele care generează salvarea neuronilor, care sunt responsabili Da. cu procesele de achiziție ulterioare. Ok. Deci, înseamnă că noi avem și un sistem circulator de informații prin unde. Toate undele noastre, alfa, beta, gamma, delta, teta, ok, formează purtătoare de pachete de informații care se exprimă în locuri diverse și care nu au organe de transmitere. Deci noi abia acum descoperim adevărata structură informațională a organismului. E un început bun. Și o să mă întrebați, dar ce legătură are cu fractale algebrice? Păi are. Nu vedeți că răspund direct la întrebările care mi s-au pus în prima oră? Asta a fost prima întrebare. Sunt undele purtătoare de informații? Așa, continuă, te rog. Așa, bun. Ideea este că chiar dacă se întâmplă modificările respective la nivel cerebral sau la nivelul hipocampusului, acestea nu sunt complet reversibile și au demonstrat că nu sunt complet irreversibile, însă până la un anumit prag. De la un anumit prag, lucrurile nu mai sunt la fel de reversibile. Pentru că se distrug circuite informaționale de reglaj. Și odată ce se distruge hardul, se pierde și parte din soft. Deci, pierzându-se informație, nu se mai poate recupera hardul. Da, lucrul acesta mi s-a părut foarte interesant în sensul în care se știe că componenta principală a bolilor cronice este una psihosomatică. Adică partea de soft care se dereglează, va deregla consecutiv și hardul. Și sau prin interacțiunea respectivă se va genera acest lucru. Dacă punem pe un fractolon toate informațiile acum și vedem aia și aia generează aia, parte din hipocamp, parte din trunchiul cerebral generează unde teta, ok? Înțelegem că de fapt acolo avem un circuit în care și undele teta cu hipocampul generează acțiune pe trunchiul cerebral. Bun? Și putem găsi și mijloace terapeutice. Prin reglarea undelor teta să îmbunătățim încolo sau dincolo. Deci asta e partea aplicativă, directă. Da. Legat de undele teta, au fost făcute mai multe studii și arată cum acestea de fapt prezic neurogeneza sau contribuie la generarea neurogenezei și ceea ce au descoperit, bine, experimentele sunt făcute pe animale majoritatea pentru că undele teta fiind de o frecvență mică nu poți să înregistrezi cu EEG-ul pentru că EEG-ul îți dă o sumă a vectorilor de electrici, iar cu cea mai mare acuratețe apare numai în momentul în care inserezi niște electrozi. Și au descoperit faptul că ai nevoie de niște task-uri, deci cum vă spuneam, relativ complexe, care de fapt să recruteze neuronii. Iar acești neuroni care se vor genera în continuu, dar la care există o rată de generare în funcție de locul respectiv. Spre exemplu, generarea de la nivelul hipocampusului este undeva între 70 și 100%. În schimb, la nivelul hipotalamusului, și acest lucru a fost descoperit abia prin 2002, că de fapt avem un al treilea loc de generare al neuronilor în hipotalamus, este undeva de între 50 și 70%. Și lucrul acesta are o importanță foarte mare pentru că hipotalamusul este răspunzător de mecanismul de adaptare la nutriție, temperatura, homeostazia mediului intern, legătura cu hipofiza, deci toți neuronii care stimulează hipofiza hormonii care stimulează hipofiza pleacă de la nivelul hipotalamusului și plus că există neuroni foarte sensibili la nivelul glucozei.
pentru glucoză. Da. Mai e o chestie interesantă. Hipotalamusul preia scenariile și visele produse de talamus și dintre toate acele scenarii alege unul care devine cale de viață. Dacă tu în acel scenariu te vezi Hercule Curtosul, cu ajutorul hipotalamusului și cu ajutorul hipofizei ulterior, te transformi în Hercule Curtosul, îți crezi cu oasele, sunt în programa de chestii. Mănânci mai mult, pentru că acolo se centri pe hipotalamus vreo 1000 de neuroni, nu cine știe ce mare centru, care reglează apetitul. Da? Dar aici discutăm despre funcționalități care sunt generate din două în două. Deci, tu ai vorbit despre glucoză, ai vorbit despre Diverse tipuri de hormoni care stimulează sinteza altor hormoni care stimulează alți hormoni. Glucoza și hormonii se exprimă unde? La nivelul membranei celulare, ok? Care îmi diferențiază și metabolismul celular și creează la rândul lui un alt răspuns hormonal care se duce în hipofiză. Deci sunt mecanisme de tip triunghiular în care mama și tata generează copilul. Și pe care, dacă stai și studiezi cu atenție, punându-l în fractolom pe 2 nivele, pe 3 nivele, și pe 2, poți ajunge până în celulă. Ok? Poți să descoperi, științific vorbind, ce anume să cauți, ca să înțelegi mecanismele, ce cu ele. Datorită faptului că noi avem un spațiu curent al informației într-o anumită structură. Cam aceasta ar însemna, de fapt, că în momentul în care apar cei cu verde înseamnă neuroni noi. Acestea sunt straturile de neuroni de la nivelul hipocampusului și, de fapt, ei se generează un interneuron, acesta este noul neuron, dintre 2 neuroni, dar influențează toată rețeaua de neuroni. Faptul că s-a format un nou conglomerat, acest nou conglomerat este afectat global ca funcționalitate, nu va fi numai local. Global în sensul al hipocampului. Aș vrea să stăm pe asta, pentru că este absolut esențial. Da. Și aș vrea să le spun și despre undele alfa. Noi o să facem acum un ping-pong. Undele alfa au aceeași frecvență ca frecvența Schumann a Pământului, descoperit prin anii 50-60. Practic, undele alfa ne pun pe noi în relație față de diapazonul Pământului. Pământul ne dă acea frecvență care este rară, ceva de genul ăsta. Și cu ce ne supără chestia asta? Ne supără pentru că acum frecvența Schumann se modifică datorită bombelor nucleare explodate din 40 până acum peste 2800 în timp de pace. Această modificare a făcut ca frecvența Schumann să crească, aproape să dubleze. Deci noi nu mai avem diapazonul dinainte, diapazonul s-a schimbat, ni se schimbă și nou undele alfa. Din cauza aceasta, undele alfa sunt cele pe care le avem în somnul alfa, cu reticulul oculomotoriu, în care mișcăm ochii și după care ne trezim plini de idei și deștepți. Odihniți și cu probleme rezolvate. Nu ne mai trezim așa. Ne trezim noaptea, mâna sus care vă treziți până la 2 noaptea. Mulțumesc. Da. 1, 2, 3 noaptea e o intensitate puternică a Pământului. Pământul ce face cu aceste unde? Păi ne influențează până la nivel de genom. Și generează specii din alte specii sau oameni tipologii umane din alte tipologii umane care să poată să meargă pe frecvența nouă, iar ceilalți pierd în mod natural sau artificial. Deci, e bine. E bine. Așa. Cei care se scoală pe la 1, 2, 3 noaptea, brusc și nu mai pot dormi, adorm pe dimineață un pic, simt frecvența Pământului, simt frecvența Schumann, au o stare de sensibilitate pe frecvența Schumann.
Și acum am aici generarea nouă. Generarea asta nouă poate provoca aici neuroni pasageri sau definitiv. O parte mor și se regenerează, alții nu. Pot provoca apariția unor generații noi, unor specii noi cu caracteristici diferite, pe care rețeaua umană sau rețeaua ecosistemică îi păstrează sau nu în funcție de necesitate și de funcționalitatea lor. Noi, de exemplu, vedem asta acum cu autismul. Pentru că apar generații după generații de copii autiști cu diverse forme de autism, care reușesc să se recupereze în momentul în care își recuperează frecvența alfa, când se pun în acord cu Pământul. Altfel, comportamentele lor nu mai sunt sociale, dar sunt foarte mult conectați cu animalele, de pildă, pentru că e nevoie, am distrus mediul natural, e nevoie de o generație care se ocupe de mediul natural și care să aibă și abilități surprinzătoare. Pentru că autiștii au capacități calculatorii, chestii, tot lucruri de astea fantastice, foarte mulți dintre ei. Dar e același fenomen cu ăsta, cu generarea de neuroni. Numai că la nivel ecosistemic. E foarte posibil ca și dinozaurii să fie pierit dintr-un motiv asemănător, să fie apărut o degenerare în raport cu mediul. Noi suntem complet legați de mediu. E exact același fenomen și cu generarea de neuroni de peste tot. Iar apropo de ce spuneai, cu cele 3 regiuni în care se generează neuroni, în celelalte regiuni, generarea de neuroni este cam de 10%. Deci vin de o zecime din celulele stem care sunt portate acolo, se transformă în neuroni, iar celelalte nu. Dar acum și înțelegem. Pentru că dacă stăm și ne uităm un pic la trunchiul cerebral, el e generator de frecvențe. Fiind generator de frecvențe, el lucrează până la genom. Ok? Toate generează Toate. frecvențe. Toate. Ok. Așa, adevărat ceva. La nivelul trunchiului cerebral, deci creierul reptilian este legat de frecvențe fundamentale. Da. Sunt funcții automate, cu excepția respirației care poate să devină voluntară la intenție, restul au mecanisme frecvențiale care țin de substanța reticulată ascendentă. Toate astea sunt, de fapt, puncte de reper la care ne raportăm întregul organismul. Așa este. Puncte de rapel la care... Adică nivelul de safety pentru orice organism viu vine din structurile fundamentale și la noi este... Corect. Dar dacă bagi în fractolul și în fractarea algebrei și judeci din punct de vedere al informației și al spațiului coerent, înțelegi ce se întâmplă. Da, întotdeauna referirile se fac și la trunchiul cerebral, între comunicările, adică eferențele și aferențele, ce intră și ce iese vor fi între trunchi cerebral, cerebel, neocortex, trunchi cerebral, trecând prin sistemul limbic și explică foarte multe din comportamentele noastre care sunt condiționate într-o foarte mare măsură și într-o anumită măsură avem și o parte de necondiționalitate. Da. Și în același timp, condiționalitatea vine și din neurohormonii care ne influențează și neurotransmițătorii care ne influențează. Și același lucru este valabil și pentru generarea de noi neuroni, pentru că principalul neurotransmițător care hrănește și stimulează dezvoltarea și, de fapt, recrutarea și salvarea neuronilor este GABA. Este neurotransmițător destul de întâlnit la nivel neuronal, apoi mai sunt și alți neurotransmițători care intervin, dar el este secretat exact de neuronii din jurul celor care urmează să fie recrutați. Și sunt mai multe faze prin care de excitație, inhibiție, din nou excitație, inhibiție, până când ajunge ca acel neuron să devină unul matur. Deci, ca nivel de complexitate, lucrăm la nivel genetic, lucrăm la nivel celular. Deci una e pe genom, a doua este în celulă, a treia este în țesut, a treia este în organ, a patrulea este în organism.
Deci, nu ne-ar ajunge un fractalon pe 5 nivele ca să facem o caracterizare. 6 nivele trebuie să mergem pe ecosistem. 7 nivele mergem pe planetă. 8 nivele luăm extra, mergem cosmic. Deci aici sunt detalii din ce în ce mai fine, din ce în ce mai fine, dar un astfel de studiu poate fi, astfel de studii toate, pot fi folosite pentru a completa cu informația necesară pe fractaloni, pe 5 nivele, ca să înțelegem ce se întâmplă și cum se generează unele pe altele. Dacă plecăm pe fenomenul ăsta, dacă plecăm pe altul, poate ajungem la un nivel, dar 5 este suficient pentru a înțelege. Nici nu avem informații pentru mai mult de 5. Și să putem corela informațiile. Să putem corela ce spuneam mai înainte. Deci modelul prin care Pământul se modifică, da? Bioritmul propriu, așa, frecvența Schumann, cum influențează din aproape în aproape până la nivel genomic. Ok. Mai departe. Da, sigur. Se poate face o distinție totuși între condiționat sau condiționare și feedback? Sunt una și același lucru, pentru că am mai întâlnit și mulți care susțin în general sistemele condiționate de învățare, susțin exact lucrurile astea, că totul în natură e condiționat, ceea ce eu refuz să cred. Nu este totul. Am zis într-un anumit grad. Există. E o strategie aleasă dintr-un portofoliu, care poate fi schimbată. Schema de impuls-răspuns, impuls-răspuns... Condiționalitatea se exprimă, se realizează prin feedback-uri. Spre exemplu, putem lua toți hormonii care acționează, ne condiționează într-un anume fel. Și nu luăm numai partea de comportament social, cât, spre exemplu, partea hormonii tiroidieni. Fără hormonii tiroidieni n-am putea supraviețui, nu ni s-ar dezvolta memoria, n-am putea avea homeostazia mediului intern, dezvoltarea proteinelor, dezvoltarea altor tipuri de metabolisme. Deci este o condiționalitate în sens de căi stabilite de eficientizare a mecanismului per total, un mecanism adaptativ, care are și un anumit spațiu de evoluție, la fel cum se întâmplă și cu neuronii care nu pot crește decât într-un anumit interval. Adică există o lege a condiționalității pe... La fel și cu rolul omului în ecosistem. Și e imobilă? Parțial da. Da. Parțial da. Nu este chiar imobilă și noi putem suferi mutații. Oamenii pot suferi mutații și la nivel de rol ecosistemic am suferit deja că îl distrugem acum, în loc să-l protejăm. Dar e foarte interesant că există feedback, în sensul că vorbeam de frecvențele alfa și de frecvența Schumann. Există și bucla inversă. Budiștii care se întâlneau în mănăstirile budiste și puneau omul ăla conține în frecvența Schumann înăuntru. Deci ei încercau cumva, prin cultura lor, să remedieze frecvența Schumann prin acțiune umană. Sunt toate condițiile, toate direcțiile. Dar numai noi să avem destulă minte să le înțelegem. Momentul în care China au cucerit Tibetul și a spart, practic, acum, toate statele Himalaiene sunt cucerite de chinezi, de indieni, de ruși, de americani. Toate. Deci numai unul care să fie un regat liber, să bagă la resurse și mănăstirile alea nu mai funcționează pentru că nici prea mai au călugări, că au fost omorâți. Nu se mai cântă omul ăla, politicienii, militari n-au destulă minte să înțeleagă condițiile astea care sunt fine și nu fac nicio legătură între fenomenele care se întâmplă și faptul că au dispărut acei călugări. În momentul actual, India nu mai are musoni, nivelul oceanului crește cu 2 cm anual, etc. Deci, ca să facă legătura, trebuie să înțeleagă mai multe. Deci poate ar trebui și lor să înțeleagă ceva cu fractarea algebrici, dar cred că e un pic greu. De fapt, condiționalitățile generează fluxurile.
Fără condiționalități nu ai structura Invers? de încadrare și Ambele. invers. Și invers, da. Ambele. Da. Dar contează cum direcționezi fluxurile respective. Care este sensul. Și o ultimă chestie este legată de faptul că sunt foarte mulți factori care influențează procesul de neurogeneză, atât din punct de vedere pozitiv cât și negativ, și stimulatori și inhibitori. Și chemoterapia este unul dintre acești factori de inhibiție al procesului de neurogeneză, dar și al activității teta. Adică, chemoterapia, deși poate te vindecă de cancer, poți să rămâi deprimat, depresiv și cu alte consecințe. Poți să percepi altfel realitatea, nu mai simți, și foarte mulți oameni spun chestia asta, că nu mai sunt același om după ce am luat chimioterapie. De ce oare? Pentru că mesajul chimic transmis de chemoterapie, mesaj, este pe partea asta de teorie, pe bucata asta, e mesajul circulant, nu unde, uite aici e, așa, mesajul circulant, ok? Care e la nivel chimic, aici se petrec o grămadă de lucruri, deci acea chemoterapie, aici era, nu? Așa, la nivel de mesaj, inhibă mesajele care se transmiteau în mod normal, ținând seama că 98% din genomul uman este axat pe crearea de informații, rupe informațiile alea și strică complet echilibrul informațional intern, care prima oară se reflectă la nivelul creierului. Da. Și aici este important foarte mult ceea ce acum numesc epigenetică și toți factorii care ne influențează expresia genetică. Cum a zis domnul profesor, faptul că persoana poate are mutația genetică de Alzheimer, însă nu exprimă boala, nu o va face. Asta pentru că nu a avut factorii care să producă epigenetici. Da. Blocarea informației. Nu s-a întâmplat blocarea informației. N-a trăit în stres, de exemplu. N-a acceptat stresul. A învățat să zâmbească în momentele dificile, să se încurajeze, nu să se deprime. Și fără stres, șansa să apară sindromul inflamator este extraordinar de exact. Da. care de fapt se pare că e chimic. Exact. Aici intervine ceea ce spuneam despre tehnica lui Dr. Berseri, care pe asta merge pe eliminarea la nivel de trup celular și de corp a traumelor și a tensiunilor, a stresului. Da. Care merge pe reactivarea mecanismelor interne de tremă și de eliminarea stresului pe la nivel celular. Da. Numai prin reactivarea mecanismelor de freeze, flight, fight și asigurarea unui mediu de siguranță în care corpul și punctul celular se poate elibera acea traumă sau acel stres, astfel încât să se dea un fel de reset al întregului organism și să poată continua procesul mai conștient Da, și e ok. social engagement în loc să fie freeze, fight, fight. Da. Vezi, tot materialul ăsta, dar nu acoperă nevoia. Nevoia este mai mare de informație, ar trebui mult mai multe informații aduse, ar putea fi așezat pe un fractoron pe 5 nivele. Dar asta ar lua mult timp, foarte mult timp, și ai acum de finalizat doctoratul ăla. Ok. Nu ne putem permite să facem, dar ca exercițiu pe viitor, e o idee foarte bună, pentru că îți dă mecanismele și îți dă ce se întâmplă în nodurile următoare, fără să ai informația. Îți arată unde trebuie căutat și ce trebuie căutat. Da. Și te duce exact la țintă. Așa e. Am făcut exercițiu pentru cancer și... Da. Și exercițiul pentru cancer a ieșit foarte interesant, să-l arătăm? Da, doar singurul lucru mai vreau să mai zic atât. Este pentru faptul că sunt foarte mulți oameni care beau cafea și acesta de fapt este un studiu despre apă și arată faptul cât de importantă este hidratarea pentru organism și tocmai pentru a scădea acest nivel inflamator care se generează din radicalii liberi de oxigen. Și nu numai, foarte mult de creșterea stresului care crește potențialul redox. Și, de fapt,
Studiul spune că important este să-ți iei hidratarea să fie din apă și nu din alte tipuri de băuturi. Iar cofeina are un rol foarte interesant în a inhiba o enzimă de la nivelul neuronilor, numită fosfodiesterază, care mediază eliberarea de neurotransmițători. Și fără această enzimă, învățarea se produce mult mai lent. Dar este posibil ca acest timp, pentru noi, ca durata noastră de viață, să nu observăm, ci să se transmită în generațiile următoare și mai ales dacă se întâmplă într-un context mai larg. Pentru că ce au observat este faptul că animalele care mănâncă boabele de cafea au răspunsuri la stimuli mult mai lenți, memoria experiențială este una mai scăzută și atunci, de fapt, mecanismul adaptativ al plantei respective este una de a genera niște specii de urmași mult mai puțin capabili de a ataca. Exact. Ea este se un apără mecanism de atacatori. Da. Dar este foarte interesant faptul că acest este un mecanism de coerență informațională între mediu și toate celelalte specii. Faptul că avem anumite enzime care procesează un tip de informație, dar nu avem enzime care procesează alt tip de informație. Spre exemplu, nu putem metaboliza celuloza și o eliminăm, însă putem metaboliza alcoolul, cafeaua și alte tipuri de molecule. Deci ne bagă în ecosistem, acum, direct. Rolul nostru în ecosistem, cum se apără ecosistemul de noi, când ne promovează, când ne laudă, când ne simțim bine. Da, adică are dublu efect, și efect excitator, însă după ce nu mai bei cafea, efectul este de rebound și este un efect de deprimare. 5 nivele sunt suficiente ca să punem și ecosistemic dacă nu ne băgăm până la genetic. Da, și poate mai multe vieți. Da, e enorm. Adevărul este că secolul 20 a adunat atât de multe tone, milioane de tone de informații, dacă ar fi să le cântărim, dacă luăm tot ce este cercetare științifică și informație nouă și le punem pe hârtie, cred că ar trebui un oraș pe măsura Bucureștiului plin cu cărți până la înălțimea de 100 de metri. Atâta informație s-a strâns, dar e pusă la îndală. Nu e legată într-o viziune coerentă. Noi, fără viziunea asta coerentă, nu ieșim din crize. Le generăm pentru că suntem incapabili să avem înțelegerea globală. Da, păi noi aruncăm pe calculatori acum, preferăm să facă inteligența artificială efortul ăsta, că cea umană nu face față. Nu, să facă o triere, cât să fie... Organizarea informației, nu trebuia nivel de inteligență. Organizarea informației cu care lucrăm. Care nu se poate face decât pe rețea profesionistă. Astfel încât fiecare specialist cu zona proprie de informație să poată selecta ceea ce este specific în anumite nevoi și un anumit punct. Da, foarte multă informație și redundantă în această secol 20. Nu neapărat, nu sunt legăturile puse. Nu sunt pe legăturile, da. Că de fiecare dată s-ar putea ca aceeași informație vine din alt punct de vedere. Dar probabil că ne așteaptă acest efort uriaș ca să putem să ne găsim și noi cumva un echilibru cu mediul. Să știm să ne găsim și noi un drum în existență, fără să dispărăm în neant. Pentru că Stephen Hawking avea dreptate. Omenirea în următoarea 100 de ani trebuie să-și caute alte planete, că va să o distruge. Iar sincer nu mă bazez pe inteligența artificială. Noi avem potențiale mari pe care trebuie să le pună la treabă. Ok. Mulțumesc, Grigolina. Și mulțumesc. Bun. Eu consider că a fost bine să intrăm pe niște exemple punctuale ca să putem vedea modul în care se aplică lucrurile. Vom putea analiza orice, până la fluxurile financiare, ce vreți, nu contează, ca să înțelegem cum se aplică
această teorie care nu merge pe logica vetustă adevărat-fals, ci rafinează pe nivele de granulație și găsește care sunt mecanismele, vectorii de informație, conținutul economic. Bun. Mai avem întrebări? Sau m-ați zăpăcit? De tot. Unde și la ce nivel se generează, dacă generează conștiință? La nivelul întregului. Pentru că asta e foarte interesant și la chestia asta vreau să vă relaxez un pic, pentru că ați avut destulă bătaie de cap. Da. V-am purtat în multe domenii acum. Asta nu știu ce e, de ce e aici. Mă rog, da. Ia zi, Florian, cum scap eu de partea asta de aici. Cum? Scanează, trebuie să termine. Păi n-a terminat până acum de scanat, nici nu se mișcă. E jos în bară. Hai că Kaspersky, gata, l-am scos. Mersi. E conștiința. Vă dau o chestie mică și relaxantă. Adevărul că meritați după atâta încordare. Pentru că mă așteptam la această întrebare. Look at your hand. How do you know it's really yours? It seems obvious, unless you've experienced the rubber hand illusion. In this experiment, a dummy hand is placed in front of you, and your real hand is hidden behind the screen. Both are simultaneously stroked. Aha. No matter how much you remind yourself the dummy hand Ok, sonorul e mai... eventually start to feel like it is, and inevitably flinch when it's threatened with a knife. That may just be a temporary trick, but it speaks to a larger truth. Our bodies, the physical, biological parts of us, and our minds, Care vreți o the îmbunătățire, thinking, veniți și conscious așezați. aspects, have a complicated, tangled relationship. Îl aveți. Which one primarily Dar defines pune și întrebări fundamentale, foarte interesante. Are you a physical body that Suntem only corpul experiences cu minte thoughts sau and minte cu emotions corp? as a result of biochemical interactions in the brain? Aici vorbim de That would personalitate. be a body with a mind. Or is there some non-physical part of you that's Și își bate full of capul că nu strengths înțelege that prea live bine care outside este your biological istoria. body? That would be a mind with a body. Adevărul că noi nu avem o minte în propriul corp, punct. Avem o minte colectivă care se exprimă în propriul corp. Bun? Și avem o minte ecosistemică care se exprimă în mintea colectivă și se exprimă. Deci noi avem foarte multe... Da. Există oameni, cum este acela Stephen Hawking, care mai are o pătrime din creier, pentru că celălalt care, din cauza bolii, a degenerat în nefolosire, nu mai având corp, practic, și fiind susținut artificial în viață, nu mai există, însă ăla care există îi permite să înțeleagă o grămadă de lucruri. El trăiește pur și simplu conectat pe subconștientul colectiv. Why can your mind only move your body and not others? Some thinkers have found creative ways to get around this dilemma. For example, the French priest and philosopher Nicolas Malebranche claimed that when we think about reaching for a fork, it's actually God who moves our hand. Another priest-philosopher named George Berkeley concluded that the material world is an illusion, existing only as mental perceptions. This question of mind versus body isn't just the domain of philosophers.
With the development of psychology and neuroscience, scientists have weighed in as well. Many modern scientists reject the idea that there's any distinction between the mind and body. Neuroscience suggests that our bodies, along with their physical senses, are deeply integrated with the activity in our brains to form what we call consciousness. From the day we're born, our mental development is formed through our body's interaction with the external Și acum world. înțelegeți de ce e nevoie Every să sight, înțelegem prin sound, prisma and fractală touch algebrei și care arată create new maps and interconexiuni și representations in the brain that nivele de eventually become aprofundare și responsible for regulating our experience of self. And we have other senses besides the typical five, such as the sense of balance and a sense of the relative location of our body parts. The rubber hand illusion and similar virtual reality experiments show that our senses can easily mislead us in our judgment of self. They also suggest that our bodies and external sensations are inseparable from our corpul nostru subjective emoțional se consciousness. întinde dincolo de corpul nostru If this is fizic. true, then perhaps Descartes' experiment was mistaken from the start. After all, if we close our eyes in a silent room, the feeling of having a body isn't something we can just imagine away. This question of mind and body becomes particularly interesting at a time when we're considering future technologies such as neural prosthetics and wearable robots that could become extended parts of our bodies. Or the slightly more radical idea of mind uploading, which dangles the possibility of immortal life without a body by transferring a human consciousness into a computer. Apropo, chestia asta chiar If the se body is încearcă acum deeply la șobolani. mapped in the brain, then by extending our sense of self to Se- new wearable s-a devices, descoperit our că brains may neuronii, eventually adapt to a din restructured hipocamp version with new sensory comunică representations. între ei prin clicuri Or și perhaps s-a uploading transferat, our consciousness into a computer might not even be possible unless we experiența can unui also șobolan simulate a antrenat body capable of delivering la un physical șobolan sensations. neantrenat, îi înregistrând clicurile de la The unul și idea that our trimițându-l la bodies altul. are part of our consciousness and vice versa also isn't new. It's found extensively in Buddhist thought, as well as the writings of philosophers from Heidegger to Aristotle. But for now, we're still left with the open question of what exactly our self is. Are we a mind equipped with a physical body, as Încă mai Descartes avem suggested? viziunea, Or a complex organism that's egocentrică. gained consciousness over millions of Încă years nu of ne vedem că evolution, suntem un thanks to a organism bigger global. brain and more neurons Da, than our aflăm. distant ancestors. Or something else entirely that no one's yet dreamt up. If you'd like to dig deeper into the mind-body problem, we highly recommend you read or listen to I, Robot by renowned science fiction author Isaac Asimov. You can download a beautifully performed audio version of this book for free by visiting audible.com/TEDEd. Every free trial created through this link Asimov a creat istorie. Mai este un experiment care puteți să-l comentați foarte interesant, făcut de Luc Montagnier, care a luat premiul Nobel pentru medicină, pentru descoperirea virusului HIV. Și după aceea el s-a direcționat foarte mult pe partea de Memoria apei. știință neconvențională, să zic așa, nu mainstream. Și experimentul pe care l-a făcut a fost de a transmite la distanță informația găsită la nivelul, întâlnită la nivelul ADN-ului viral. Și asta prin intermediul apei și a unor Uitați aici. și a electricității. Da. Ajungem și la câmpuri și la de toate, dar pe parcurs. Deocamdată să înțelegem noi puțin cam cum funcționează sistemul de gândire. Experiențele, toate experimentele noi sunt direcționate foarte limpede în genul ăsta de abordări complexe. Vrând nevrând ajungem acolo. Am ajuns la momentul în care e destulă informație, ea se agregă foarte bine în acest model. Bine, cred că v-a ajuns. Mai aveți întrebări? Răsuflați mai greu. E în regulă. Să vorbim despre integrarea polarităților și despre noua energie integratoare a celor două polarități. Când îmi cereți? Mai avem timp? Acum, cred că e prea mult și depășim limita de... Da? Bun. Bine, cu plăcere.